Salutare toată lumea, numele este Rolica și bine v-am găsit la un episod de Angry Birds Star Wars 2. Haideți să continuăm de unde am rămas, de la misiunea 14. Și haideți așa, acum pe asta că nu prea mai avem atât de mult până terminăm partea asta cu păsările. Nu nicio că e prea tare. Da, să încerc puțin așa mai pe sus, să vedem că merge cumva treaba asta. Da, a fost bine cum am făcut aici. Da, hai că au fost la sistem. Să încerc să arunc așa, dar nu merge. Da, e cam mai ura cum vine, dar trebuie să oarecum într-un fel așa să mergă asta. Da, o să folosesc chiar un ăsta, să dau aici. Dacă a fost... Am luat și niște bănuți. Dacă așa să mă duc acolo jos. Hai că mai lasă mor pe ăla de acolo. Dacă nu, mai avem asta nu știu cum este. Da. La faza asta e chiar greu când sunt aia, mai rămâne vreo unul. Da, aici trebuie să încerci de o grămadă de ori până îți iese. Asta n-a fost mereu.
el și pe aici. Hai că am reușit. Nu ăsta mai încet. Hai că nu mai avem mult și reușim să facem și partea asta a jocului. Era fix să dau, că altfel nu cred că nu. Bun. Asta e ceva boss battle. Cred că la fiecare nivelul o să avem o de asta cu un boss battle. Destul de bine gândită partea asta a jocului. În care avem și un boss battle. Bun, hai că am reușit, dar am rămas acolo. Hai că am reușit să facem partea asta cu boss battle-ul. Și aici avem pe restul 3 care au fost prinși, probabil. Bun, hai să vedem și la asta. Bun, deci au reușit să scape de aici și avem și partea asta. Acum urmează partea cu porcii. Deci ia să vedem. Deci când au plecat acolo, nu știu de ce s-au întors înapoi pe stația asta. Avem pe ăsta și dă cu rachete, cred. Și suntem în interiorul stației, aparent. Da, aici n-avem nimic până acum. Hai că asta a fost tot, că nu mai e niciunul pe aici. Avem și un cadou acum. Da. Am primit o armă de aur, aparent. E destul de ușor cu asta. Cred că o să trag în asta, o să trag magnetul ăla mai aproape. Da, nu cred că era bine, sau poate. Da, hai că nu a fost din partea asta. Cred că așa era, dar mai rămas și ăla. Am un cadou.
Asta e, cred că, sniper. Asta, când nu mai se vede animația lui cu aia, atunci cred că mai arată. Da, n-a fost bine că a tras magnetul ăla. Da, nu nici bine așa. Cred că n-am gândit să fac așa. Ia să încerc acum pe partea asta, așa. Haide, bine cum am făcut aici. Că mor ăștia toți. Și aici nu știu ce trebuie făcut. Am mai rămas doar ăștia. Ia să înjungă pe aici ce trebuie făcut. Bun, o să închei și aici episodul. Nu uitați, dacă v-a plăcut acest episod de Angry Birds Star Wars 2. Astăzi am terminat partea cu păsările și avem doar cu porcii. Nu uitați să dați like și subscribe și noi ne vedem data viitoare.